Bună ziua, eroi ai sănătății! Astăzi, nu sunt aici doar pentru a vă ura sărbători fericite, ci și pentru a împărtăși cu voi o veste specială, un cadou deosebit în această perioadă magică. Ați primit vreodată un cadou care nu doar că v-a umplut de bucurie, ci v-a și deschis uși către noi oportunități? Suntem aici, astăzi, cu o surpriză, ce ar putea transforma radical drumul vostru profesional. Se pare că Moș Crăciun a petrecut ore în atelierul său secret pentru a pregăti un cadou cu totul deosebit pentru voi, cei care faceți minuni în fiecare zi. Moș Crăciun are pentru voi un dar care depășește orice așteptări. Astăzi, sub bradul de Crăciun al echipei noastre, descoperiți o oportunitate care vă va aduce nu doar zâmbete, ci și aventura vieții voastre profesionale. Priviți cu atenție sub bradul nostru și veți găsi un curs gratuit de limba franceză certificat B2. Prin intermediul lecțiilor captivante, veți învăța să comunicați în franceză și să deschideți ușile către o carieră medicală fructuoasă într-unul dintre cele mai frumoase colțuri ale lumii. Și acum, eroilor noștri medicali, vă provoc să luați parte la această călătorie extraordinară. Locurile sunt limitate, iar aventura începe în curând. Pentru a vă înscrie și a afla mai multe detalii, vizitați site-ul nostru. Haideți să facem din această sărbătoare nu doar una specială, ci și începutul unei povești medicale unice, în inima Franței. Sărbători fericite și un an nou plin de aventuri medicale minunate!